și A. Un cuvânt aproape la fel. Ani, ani și A. Dar la un alt nivel. Mi-e dor de anii care au trecut pe vremuri. Făceam din coartă zbit și acum în suflet tremur. Cum a fost pe scenă? Cum te-ai simțit? Scuze, m-am simțit foarte bine și a fost destul de rău din câte am văzut din partea juraților, dar pot spune că m-au motivat semnele pe care le-am văzut pe tabela acolo sus. Ai avut emoții când ai urcat pe scenă în fața juraților? Sincer să spun, am avut foarte mari emoții, pentru că a fost prima dată când am participat la un concurs sau a fost pentru prima dată când am participat pe scenă în fața unor oameni. Cum ai descoperit această pasiune pentru cântat? Eu am descoperit-o din senin, sunt singurul care cântă din familie. Îmi place foarte mult ceea ce fac, eu îmi fac producția. Când ai început să faci asta? Am început să public ceea ce fac în urmă cu un an de zile. Nu neapărat să publici, când ai început tu să cânti, să scrii, nu, să... Nu cred că am așa un timp estimat pe chestia asta. Eu am făcut versuri și prostii de mic copil, numai că nu am pus accent pe chestia asta. Nu neapărat pot să spun că am făcut versuri. Texte motivaționale pentru mine. Cine e susținătorul tău numărul 1? Cine e mereu alături de tine și te încurajează, indiferent? Numărul 1 sunt eu. Eu sunt cel mai alături de mine, nu-i nimeni eu. Cum sunt eu alături de mine?